Salut, camarad! Astăzi m-am gândit să vă fac o mică surpriză, să vă fac o ciorbică de ștucă. Ștucă am mâncat în copilăria mea, cred că am mâncat câteva sute de chile, că știți că eu am copilării la Giurgiu. Era o vreme în care toată Dunărea era plină de pește, nu era poluată ca acum, și am mâncat ștucă, caras, șalău, plătică, ghiborții, somotei de aia cu mustăți care aveau cât 1,90 m și aveau căpățâna cam așa de mare. Mama mea nu mânca, că mama mea era pocăită, zicea că ea mănâncă oameni. Zic, cum să mănânce breu oameni? Uite, l-am tăiat, n-are niciun om în ea, știi? Și mâncam eu cu tata, că noi nu eram pocăiți. Carnea de somon e dulce, e numai șira spinării și n-are oase deloc. Și carnea e dulce, dacă nu pui sare, ți s-a pleacă, știi? Și ștucă de asta am mâncat la nebunie. Ia uitați ce frumos arată, un cap de ștucă și două bucăți din trunchiul, partea de sus. Am fost până la obor să cumpăr, să vă fac aici o ciorbică la meserie, ce n-a văzut Parisul. Hai să-i dăm drumul, că vorba lui Arghezi, dacă începe mai devreme, terminăm și mai devreme. Hai și noi, camarele maestru. Hai, camarazi, hai să dăm drumul, că vorba lungă, sărăcia omului. Dăm drumul la buterioara de hoinal, care îmi face figuri, cum se vede. Gata, hai că am nimerit-o. Îi dăm drumul. Gata, cum vedeți, placără frumoasă, boioasă. Punem o crăticioară mică, că nu prea am crăticioare mari. Stăm cu ochii pe ea, cum se zice, ca pe butelie. Punem deja apă și dăm drumul la treabă, știi că suntem muncitori aici, pe canalul YouTube-ului. Facem o ciorbică, ce n-a văzut Parisul. Așa, să vă prezint produsele. Deci, cum v-am zis, am un cap frumos de ștucă, două bucăți din trunchiul ei foarte, arată foarte bine, le-am spălat frumos. Aici am așa, am o bucățică de dovlecel, un morcovior, o bucățică de ardei iute care e bun la inimă, cum v-am zis. Asta e țelină, e bună pentru femei dacă o mănâncă bărbatul, cum v-am zis, n-ați uitat. Un pic de păstrânac și două cepi roșii care v-am zis, pentru că astea sunt antioxidante, sunt foarte bune la sănătate. Și o bucată de broccoli o să băgăm, că am crăticioara mică, pun în toate câte puțin, că nu o să measă decât de două porții, cât să mănânc cu Gigi aici, după ce terminăm filmarea, mâncăm fiecare câte o ciorbă. Aici am pătrunjel uscat, care miroase nemaipomenit. Am și de ăsta proaspătul, știți, iarăși la meserie, de la produse românești, cu știți. Aici am niște ardei murați, iuți, și pun și o mână de, o mâniță pun de orez, ca să dea gust. Orezul fierbe mai greu, dar asta e, cu magia YouTube-ului o să o facem. Deci pun o mâniță de orez așa, ca să dea un pic de gust, înțelegeți? Avem uleiaș, punem un pic. Aici am varză acră, de la varza care se pune la butoaie, iau de la negustor pe aici, pe lângă mine, e o piață și mă duc și iau. E foarte bună, foarte sănătoasă. Eu beau și așa crudă, cât un păhărel, două. Aici avem celebru ulei de măsline grecesc. Și aici avem un păhărel de vin care, în general, eu nu beau în timpul zilei, beau doar seara un păhărel așa cu o linguriță de miere în el, de la prietenul meu, domnul Marian, care îl găsiți pe Facebook, la vinul de acasă. Ăsta e vin, se vede, e la meserie, vine de la Odobești, din Vrancea, din frumoasa Moldovă, de la domeniul la Trei Cruci. E un vin, n-am mai băut, dar an bun, așa vin bun, vi-l recomand. Deci îl găsiți pe Facebook, pe domnul Marian, vinul de acasă. E nemaipomenit, vi-l recomand cu mare căldură. Deci hai să dăm drumul la treabă, că vorbă multă sărăcia omului. Mi-am luat aici și un castronel cu apă, să le dau puțin prin apă, să le spăl. Hai să dăm drumul la treabă cu țelina. Așa o curățăm frumos, o bucățică mică așa, ca să dea gust aici. Hai să facem și curat aici, unde muncim, facem și curat. Încep să curăț păstrânacul. Totul se face cu muncă și cu răbdare, așa e. În Franța, mari maestri bucătari sunt numai bărbați, știți, așa e tradiția la ei. Bărbații sunt cei mai buni bucătari în Franța. Eu nu mă ridic la valoarea lor, eu vă gătesc așa mai pe heiru, mai băiețește, dar noi cum suntem țară săracă, la noi totul se face mai simplu, mai
nesofisticat, nu facem ca francezii mâncarea așa de salon, știi? Curățăm dovlecelul, merge repede, că e doar pun câte o bucățică din toate, că crăticioara, cum v-am zis, e micuță, știi? Și trebuie să iasă două porții ca să mănânce una și Gigi una. Muncim împreună, mâncăm împreună, așa e șmecheria. Și facem ordine aici. Așa, acum curățăm și morcoviorul. Tai în două ca să meargă mai ușor. Eu nu-l răzui, curăț așa mai băiețește, dar tot acolo suntem. Merge repede că am experiență și la butelie trebuie să fiu atent că își ia viteză. Din când în când își ia viteză, să mărește flacăra. Probabil că are acolo o bucățică de bronz și ăla se dilată probabil la căldură. Și vine flacăra mai mare, trebuie să stau tot timpul cu ochii pe ea, ca cum e vorba, stai cu ochii ca pe butelie. Hai că merge frumos. Morcoviorul miroase foarte frumos, e morcov românesc, sănătos, biologic, se vede după cum arată. Aici tăiem și bucățica asta de ardei iute, care, v-am zis, nu trebuie să uitați, e bun la inima ardei iute. Curățăm semințele. Astea sunt periculoase, semințele trebuie totdeauna înlăturate. Facem aici curat, ca la nemți, cu ordine și disciplină. Tăiem și ceapa frumos. Așa, asta mi-e tare drag de ceapa asta roșie, că e antioxidantă și îmi place culoarea ei. Pasta la fel. Să taie ușor. E o formă mai așa, mai ciudată, mai lunguiață, dar mie îmi place forma, e o formă mai ciudată așa. Deci așa, deci hai că le băgăm puțin aici la spălat, pe toate. Așa, ca să... Eu și rândul trecut am spălat, dar întotdeauna e cineva care vrea să mă critique, dar mă rog, astea, dacă critica e constructivă, e bine. Punem cu ligurița asta care îmi place la nebunie, uite, a început deja să fiarbă. Punem un pic de sare aici, că eu în general pui la început sarea. Legumele astea toate, care tot ce e legumă are și zahăr în ea, natural de la Dumnezeu. Hai să le tăiem, să dăm drumul la ciorbică. Așa, punem. Ăștia să fac repede, dovlecei să fie repede. Țelina să fierbe un piculeț mai greu, dar avem timp, așa că nu e nicio problemă. Eu, cum vedeți, le tai așa mai băiețește, le tai. Hai că le tai aici, ca să nu mai tai deasupra cratiței. Acum mi-am dat seama, am uitat fundul, dar nu mai are nicio importanță. O fac așa că totdeauna când te grăbești, uiți câte ceva. Acum mi-am dat seama că am uitat fundul pe care le tăiam, dar merge și așa că suntem aici ca la picnic, știi? Și ardeiașul. Tăiem morcovul mai mic ca să pătrundă repede. Totul merge strună. Vorba aia, merge strună, bași bumbac și iese lână. Știți, așa era o glumă pe vremea lui Ceaușescu. Totul merge strună, bași bumbac și iese lână. Așa. Și ceapa, ia uitați ce formă frumoasă are ceapa. Longilinii, așa zici că e tubuleț. Op, a sărit puțin, asta e. Se mai întâmplă și mici accidente când gătești. Așa e dacă am uitat fundul. Oricum a început să fiarbă deja, miroase frumos. Deci, tai o bucățică de brocoli, că e prea mare și nu am loc, cum v-am zis, cratița e mică, tai două bucățele de brocoli, chiar trei tai, ca să dea gust. Brocoli e o plantă foarte sănătoasă, vă recomand cu mare căldură, nemaipomenită la sănătate. Tăiem mai măricele, așa mai... Deja a început să fiarbă ca lumea, a început să miroase deja a ciorbică.
de la legume. Așa. Hai că lucrăm ordonat și cu spor. Deci, camarazi, am pus aici totul care să fiarbă ca lumea. Cu magia YouTube-ului în câteva minute e gata. Așa, deci am pus ce trebuia să pun aici și niște ardei de ăștia murații care dau gust bun. Să vedem. Căutăm un întreg, știi, ca să tăiem partea de jos. Ia uite așa, ardei frumoși, murați, foarte bun la sănătate, că sunt iuți, înțelegeți? Mie îmi place să, că dă gust la ciorbică. Mai reglăm puțin focul aici, mai punem unul. Da, ia uite așa, ardei frumos, nemaipomenit. Punem aici și un pic de piper pe el. Tăiem aici ca să dea gust frumos. Așa. Băgăm la loc, închidem. Totul disciplinat. Aici așa. Așa, camarazi, să fierbe frumos. Mai mestecăm cu ligurița asta minune. Deja a început să o ia frumos. Miroase deja a ciorbică. Așa, acum așteptăm un pic, tăiem și pătrunjelul, adăugăm uleiul, adăugăm și zeamă de varză și o să iasă o ciorbică foarte gustoasă și după aia punem peștele, că peștele se face repede la sfârșit și că peștele se pătrunde în 10 minute, deja e gata. Hai să adaug un pic de ulei, nu prea mult, că după aia pun și un pic de ulei de măsline, cum v-am zis, ăsta e foarte bun la sănătate, să consumați măcar o lingură, două pe zi, dar nu la fier sau la prăjit, că schimbă compoziția și să-l mâncați așa natural, la macaroane cu brânză, la salate, cel mai bun. Așa am pus ulei. Hai să adăugăm zeama de varză. Nu prea multă, că după aia se acrește. E normal, zeama de varză e foarte acră, dar e foarte sănătoasă. În fiecare zi beau cu un păhărel, două, așa, natural, știți? Vă recomand și vouă, e sănătate curată. Acum o să tai un pic de pătrunjel. Miroase nemaipomenit, știi? De ăsta uscatul. Așa e că am uitat fundul, dar mă descurc și fără fund. Tai aici frumos. Gata. Pun un pic și din pătrunjelul ăsta proaspăt, că ăsta are mai multe. Fiind proaspăt, are mai multe vitamine decât cel vechi. Pun aici și de aici un piculeț. Așa, cât să dea gust. Așa, cred că are gust acum. Mestecăm frumos. Deja a început să fiarbă ca lumea, se miroase frumos. Hai că adaug și peștele, știți? Hai să încep cu capul. Ia uitați ce ștucă frumoasă. Asta precis că e de prin delta, zic eu. Ia uitați ce cap frumos de ștucă. Cred că avea vreo 2 kg și ceva. Era cam așa era de lungă, știi? I-a mai tăiat coada, nu știu ce. O adaug aici. Adaug și bucățica asta la altă. Și deja aproape că e fix, știți? Am lucrat fix pentru că mi-am dat seama după ochi că trebuie să tai, știi? Că așa e, când ai cratițe mici și dacă eu sunt singur și gătesc doar pentru mine, fac o porție, două și mi-ajunge, știți? Acum, cu magia YouTube-ului, în câteva minute ciorbica e gata, o punem în farfuriuță și o să mâncăm și vă invităm și pe voi la masă. Sper că și voi aveți câte o farfurie de mâncare pentru voi și pentru copilașii voștri. Toată lumea trebuie să fie, dacă nu fericită, măcar mulțumită și măcar o farfurie de mâncare să avem pe masă, știți? Mâncarea caldă e foarte importantă. Hai că prin magia tubului e gata, așa? Deci v-am zis să nu uitați, vin de la prietenul meu, domnul Marian, de pe Facebook, vinul de acasă, de la Odobești din Vrancea, de la Via la Trei Cruci, un vin care garantez, e o nebunie, n-am mai băut de ani buni asemenea vin. Ciorba e aproape gata, în curând o punem și la farfuriuță și gata, la castronele. Uite că am uitat să aduc și castronel, dar mă rog, asta e, așa e, uneori mai uit și eu, așa e, și bătrânii, uite, nu numai tineri, știi? Hai că arde bine, deci, hai, miroase bine, miroase așa, a zeamă de varză, a ciorbică și ciorbică, cea mai bună ciorbă se face în deltă. Eu am niște prieteni, între care și prietenul meu Puștinel,
mare rapper de la Constanța, care de fapt provine din Tulcea. Mi-a povestit, tatălui e pescar la Tulcea, mi-a adus odată vreo 2-3 pești din Tulcea, o nebunie mare. Ei lipovenea de acolo, ei fac ciorbă din delte cu apă din Dunăre, așa e tradiția. Și bine, ei sunt pescari de generații întregi și știu să facă mai bine, dar cred că nici eu nu sunt prea departe de ei. Este o ciorbică care se poate mânca, e sănătoasă, e simplă, deci avem practic o ciorbică de legume cu căpățâna unei ștuci și două bucăți din trunchiul ștucii. Deci o mâncare decentă, sănătoasă, peștele are foarte mult fosfor, e foarte sănătos și în primul rând e important pentru că nu are grăsime peștele. Deci vă recomand pește, pui și carne de vită sau de oaie care nu au grăsime. Restul, carnea de porc, hai să ne mai uităm la foc, așa. Carnea de porc e gustoasă, dar are prea multe grăsimi. Numai carnea de bazna și de mangalița nu face colesterol. Restul, ca cealaltă carne de porc, e cam periculoasă. Eu nu mai mănânc porc decât așa de sărbători. Mai mănânc o sarma, un ardei umplut, ceva, dar o piftie, dar în general nu mai mănânc porc. Mă bazez pe carne de pui, de pește și de vită. Știți că la vârsta mea și unii poate dintre voi care sunteți apropiat de vârsta mea, vă recomand să mâncați pește, vită și pui. Nu mai evitați porcul că e periculos la o anumită vârstă. Camarazi, prin magia YouTube-ului, ciorba s-a făcut deja, o să vă prezint la cameră pentru că am uitat să aduc castronelul, o să vă prezint așa mai băiețește din creticioară. Da, să stingem focul. Dragi camarazi, cum v-am zis, ciorbica e gata pe magia YouTube-ului. Acum o pun aici într-un castronel să vă prezentăm, arată foarte bine, miroase foarte frumos. Vi-o recomand cu mare căldură, e o ciorbică simplă cu brocoli, cu legume, așa, cu legume românești biologice. Și uitați ce frumusețe de cap de ștucă punem aici la farfuriuță, arată la meserie, miroase la meserie. Vă recomand cu mare căldură, punem și un pic de zeamă. A ieșit așa mai băiețește, dar e o ciorbică sănătoasă cu zeamă de varză, cu legume, deci stați că turnăm așa că merge mai repede. Opa, așa. Camarați, după cum vedeți, am gătit, stați așa să facem un pic de ordine și disciplină, v-am gătit o ciorbică de pește. Uitați aici o căpățână frumoasă de ștucă, miroase foarte, foarte bine, cred că o să fie gustoasă, că am mai mâncat deja o bucățică din ea. Vă doresc să aveți o zi binecuvântată, să aveți și voi ca și mine o farfurie de mâncărică pe masă și voi și copiii voștri, să învățăm să fim mai buni, să fim mai generoși, să fim mai ajutători, să nu mai fim răi, să ne mulțumim cu uneori și cu o farfurie de mâncare pe masă, că asta e mai important decât orice, nu bogățiile și miliardele și triliardele, să rămânem oameni, să rămânem modești, să rămânem așa cu puținul care trebuie să-l avem pentru ca să supraviețuim, să nu alergăm după fantome și nu știu ce. Deci, camarați, cum vedeți, uneori fericirea poate fi o farfurie, un castronaș de ciorbă, de legume și cu un cap de ștucă în ea. Știi? Deci eu nu văd ceva mai bun decât asta. Pentru mine e o mică fericire culinară. Camarați, rămânem pre mai departe, precum catarii, umăr la umăr, vă pup, toate cele bune, pa, camarați!